Hei, aș vrea să-ți vorbesc un pic despre ceva super important. Iertarea. Te-ai gândit vreodată ce înseamnă cu adevărat să ierți? Nu doar să zici gata, te-am iertat și să treci mai departe, ci să simți cu adevărat că ai eliberat acele emoții. Fără resentimente, fără regrete, fără acele emoții care stau ascunse și te macină pe dinăuntru. Pentru că eu cred că nu avem cum să ne eliberăm de o relație trecută, indiferent cât timp a trecut de atunci, dacă nu iertăm persoana și mai mult, dacă nu ne iertăm pe noi pentru ceea ce am trăit în acea relație. Și dacă nu facem acest pas, oare cam care ar fi șansele de reușită într-o relație nouă? Imaginează-ți că începi o relație nouă. Începuturile vin cu acea senzație că e totul perfect, nu? Dar dacă undeva în adâncul tău încă simți amărăciune sau regret pentru ceea ce a fost, acele sentimente se vor strecura în noua ta relație și nu e deloc corect. Nici pentru tine, nici pentru nou partener. Am auzit tot felul de păreri, cel mai des aceea cu eu iert foarte ușor, dar nu uit niciodată. Spus așa, cu accent pe nu uit. Cât de tare ne place să ne amăgim singuri, cât de tare ne lăsăm prinși în aceste aparențe create chiar de noi. Cum am putea susține că nu ne mai interesează de cineva atâta timp cât apare în gândurile noastre constant, atâta timp cât încă ne servește de țap ispășitor pentru toată suferința noastră? Sau atâta timp cât de fiecare dată când ne gândim sau vorbim despre el sau despre ea, vine cu o încărcătură de frustrare, regrete, supărare, furie. Deci întrebarea este, ai iertat cu adevărat sau doar te amăgești că ai făcut-o? Ești pregătit să-ți privești sentimentele în față și să le rezolvi? Ești gata să te ierți pe tine pentru greșelile din trecut? Hai să fim sinceri, e mai greu să recunoști că ai resentimente ascunse decât să spui că ai iertat. Dar doar așa putem începe cu adevărat de la zero, cu adevărat o relație sănătoasă. Dacă vrei să înveți mai multe despre cum să ierți și să te ierți, să lași cu adevărat în urmă ceea ce nu-ți mai folosește, te invit la sesiunea Dating Summit de joi, iertarea și eliberarea de relațiile trecute, 23 mai, ora 18 la Teatru Infinit. Avem și o ofertă specială, 1+1 gratuit, ca să poți să vii cu cineva cunoscut și mai mult. Pe pagina evenimentului este un super concurs fulger cu super premii, așa că intră repede să nu le ratezi. Eu cred că iertarea nu e un cadou pentru celălalt, este un cadou pentru tine. Ești pregătit cu adevărat să începi o nouă poveste? Amintește-ți, în primul rând e despre tine. Ne vedem joi. Pa, pa!